Cine nu e, mai ales dacă le puneți cu astea de la fășuri, cu osul? Excelent! Da, bravo! Deci aici avem sol. Mulțumesc! Cartea curată cu hârtii noi și se cheamă... Da, e curată acum, avem la memorii. De ce nu vreți să-ți faceți? Ba da, păi sigur că acum... Asta e doar... Da, venim. Mulțumim! Tuturor participanților și celor care sunteți în trecere, adică în Paște, fiind târgul de carte. Nici nu știu cum să spun decât că la rugămintea autoarei și a organizatorului șef al târgului de carte am primit o misiune deloc ușoară. Lumea crede că aș putea vorbi despre orice, iar eu vă spun că am niște limite foarte clare despre care nu pot vorbi, dar de data aceasta două cărți ale Doinei Blaga, colega noastră și prietena noastră de atâta vreme, Slujirea din bucătărie și Cartea de bucate pe anotimpuri, se încadrează cu totul în această structură a târgului de carte religioasă, pentru că propune fragilitatea producerii alimentelor drept mod de declarație de iubire. Sigur că Nicolae a simțit primul pe pielea lui ce înseamnă toată bucătăria aceasta și văd că și-a revenit la o formă ascetică, mistică. Dar în aceeași vreme, cărțile sunt foarte frumos de citit, foarte ușor de citit și plăcut de citit. Nu sunt o singură înșirare de rețete și asta e foarte important. Și dovedesc odată în plus că atunci când vrei să scrii despre bucate, chiar trebuie să știi să scrii despre bucate. De aceea este o carte teologică. În sensul că în teologie foarte mulți scriu despre ce n-au în cap sau despre ce ar vrea să aibă în cap. În bucătărie nu merge. Ori știi, ori nu știi, că dacă nu se arde totul. Doina, mulțumesc pentru cărți. Trecem, le spunem că anul trecut am lansat cealaltă carte, Îndrăznesc să trăiesc sănătos. M-a speriat atunci ce îndrăzneală are să trăiască sănătos. Dar acestea două, Slujirea din bucătărie și Cartea de bucate pe anotimpuri, vin să completeze preocupările Doinei. Eu sunt un pic anti-gastronomie în post. La mine ori e post, ori nu-i post. Dar îmi dau seama că există o libertate de a alege modalitatea în care trebuie să supraviețuiești lucrurilor care ți se întâmplă cu ajutorul lui Dumnezeu. Doina, predau microfonul, continui prezentarea. Mulțumesc, Părinte Constantin. Iată-ne cu ajutorul lui Dumnezeu la o nouă ediție a Târgului de Carte și Revistă Religioasă. Vă mărturisesc că niciodată nu am așteptat acest târg cu atâta nerăbdare cum l-am așteptat anul acesta. Vă promiteam anul trecut că voi scrie de fiecare dată, în fiecare an, câte două cărți pe care vi le voi prezenta la acest târg. Acest târg este minunat și este foarte legat de sufletul nostru. Iată cât de minunat ne-a adunat împreună prieteni de o viață care, pe lângă că iubim cărțile, iubim frumosul și iubim comuniunea. Am aici cartea mea de suflet, prima mea iubire în domeniul cărților. Vă prezint din nou pentru că cele două cărți continuă această lucrare pe care eu am început-o anul trecut. Toată treaba asta cu alimentația sănătoasă și cu trăirea sănătoasă este o lucrare pe care eu și familia noastră am început-o cu ani în urmă. Toată lucrarea a avut anumite trepte. Acum am urcat, să zic așa, o nouă treaptă pe care o să o găsiți aici în slujirea din bucătărie. Și să știți că a mânca sănătos nu este un moft, ci este o necesitate a zilelor noastre. Slujirea din bucătărie completează foarte frumos cartea Îndrăznesc să trăiesc sănătos. Și cei care ați citit cartea cunosc povestea mea și motivele personale ale mele cu care am început să mă ocup de viața sănătoasă și de gătirea sănătoasă. Însă, gătirea sănătoasă implică o transformare interioară.
Pentru că nu poți să îți schimbi ceva exterior dacă ceva în interior se împotrivește. Și de aceea, cartea Slujirea din bucătărie explică cartea de rețete. Deci ea explică de ce noi gătim așa. Și cartea de rețete este modalitatea prin care noi putem să pregătim mâncarea tratament. Nu este simplă toată treaba aceasta cu pregătirea mâncării tratament sau terapia prin alimentație. De ce? Pentru că noi ne-am obișnuit să gătim într-un fel. Ne-am născut sau ne-am trezit în familie hrănindu-ne într-un fel. Și acum, prin numeroase studii, s-a demonstrat că mâncarea aceasta de sute de ani pe care noi o practicăm nu este benefică. Și atunci este nevoie să ne schimbăm pur și simplu felul de a trăi și de a ne alimenta. Și eu am experimentat un lucru foarte nou și anume făcutul maielei. O să găsiți aici povestea, dar pe mine pur și simplu procesul acesta de a cultiva maiaua m-a transformat pe mine sufletește. Și de aceea susțin că ești ceea ce mănânci și ceea ce mănânci te influențează sufletește foarte mult. Și slujirea din bucătărie este de fapt o teologie aplicată în lucrurile acestea mărunte zi de zi pe care noi le facem. Lucruri mărunte, dar cum spunea frumos maica mea, Siluana, deschid cerul. Dacă noi gătim cu pacea sufletească și cu bucurie, ceilalți primesc pe lângă mâncare și dragostea noastră și este și o hrănire spirituală. Cartea este structurată, cartea Slujirea din bucătărie este structurată în două mari părți, care prind prima parte, partea spirituală și a doua teoria, sau să zic așa, concepția despre combinarea corectă a alimentelor. Un capitol foarte important este pregătirea pentru slujire și o să vedeți în ce constă această pregătire. Și a doilea capitol foarte important este digestia și combinarea alimentelor. Și de aceea este foarte important să o citiți, să recitiți partea teoretică din cartea Îndrăznesc să trăiesc sănătos și să continuați apoi lectura cu capitolul digestia și combinația alimentelor și apoi să citiți cartea de rețete, pentru că ea explică exact cum facem noi, simplu și ușor în același timp. Trebuie să spun că eu nu m-aș mai întoarce la modul de pregătire a mâncării, cum îl făceam acum, să zic, vreo 3-4 ani. Mi-este așa de drag și pentru că nu am îngăduit conjunctura să aduc cu mine uneltele pe care eu le-am achiziționat în ultimul timp, dar pur și simplu este chiar o plăcere să fac acum o mâncare sănătoasă și este și foarte simplu și ușor și simțim beneficiile și urmările acestui mod de alimentație sănătoasă integrală. De aceea veți găsi aici toate informațiile și eu când mă apuc să vorbesc nu mai termin și vreau să spun multe, vreau să spun totul oamenilor și vreau să le spun cât de minunat este să te hrănești cu Dumnezeu prin Sfânta Împărtășanie, cât de minunat este să trăiești în orice clipă cu Dumnezeu, chiar în bucătărie acolo, zi de zi, când gătești mâncarea, să fii cu Dumnezeu și să te simți ocrotit de Maica Domnului și acoperământul ei să simți asupra ta. Și asta, de fapt, e mesajul slujirii din bucătărie. Ca lucrurile acestea pe care le facem zi de zi, că ori de mâncăm sau ori de altceva facem, să le facem cu Dumnezeu. Și chiar dacă este imposibil să trăiești sănătos sau să te alimentezi sănătos în secolul acesta al mâncării rapide, a fast food-urilor, totuși nu este imposibil. Și noi am testat lucrurile acestea și de aceea eu vă invit să vedeți dacă funcționează în cazul dumneavoastră această carte de bucate și să îmi împărtășiți și mie rezultatele dumneavoastră și să ne bucurăm împreună și să ne susținem împreună. Eu dacă n-aș fi avut suport al familiei mele, nu aș fi rezistat în modul de alimentație sănătos, pentru că majoritatea oamenilor se hrănesc altfel și este foarte gustoasă mâncarea aceasta industrializată cu tot felul de chimicale în ea. Ce să spun? A trăi sănătos, de fapt, este o naștere din nou și nu putem face decât doar în Duhul Sfânt și de aceea citiți de mai multe ori capitolul cu pregătirea pentru slujire și
nădăjduiesc că lucrurile se vor schimba în bine și vom putea face față la bombardamentele care le primim din partea industriei alimentare. Mulțumesc foarte mult pentru că ați avut răgaz să mă ascultați. Mulțumesc foarte mult domnului Lucian, și nostru drag, că și anul acesta a mijlocit prezența noastră aici și că am posibilitatea să-i dăruiesc 2 cărți noi. Acum sunt permis să spunem că finalul zilei este cu tombolă și câștigare de cărți, nu că am fi pierdut cărți în timpul zilei. Și să vă aduc aminte, e și invitația mea personală, mâine la 12 în sala de conferințe de la etajul 5 are loc o masă rotundă.